Bine ați venit la un nou episod tutorial care vă voi arăta cum să jucați sport hands fotbal, în care o să le pun chiar, uitați, dacă spun minciuni, dacă spun minciuni, uitați, se încarcă, da, așa. Și noi să ne continuăm drumul. Dacă nu se reconectat netul, am netul slab, am router slab, uitați, deci este așa routerul, da, gata, l-am reparat, da, așa, intrați, în primul rând, scrieți 1001, Games, 1000 Games și scrieți asta aici, de aici, asta de aici, mai 1000 Games, mai 1001 Games, mai 1001 Games și aici aveți fel și fel de jocuri. Eu l-am ales pe ăsta. Cel mai ușor e apăsați până să uitați aici, cel mai ușor e apăsați 2 players, 293 de jocuri. Și aici toate jocurile care sunt doi. Ăsta, Gurmayhem 2, Maze, Bombi 5, astea și astea. Și sunt mai multe pagini. Uite, Bombi 3, da. Și mai multe imagini. Și mai multe jocuri. Și uitați, ori pe primul, al doilea sau al treilea rând totdeauna Sports Hands Football. Uitați, el apare aici o imagine. Uitați, e un player, 2 player, flash, funny, soccer și sports. Le are toate astea jocul ăsta. Și acum trebuie să așteptați linia asta albastră să vi se ducă până în capăt. Și noi așteptăm. Aici vă arată alte jocuri care sunt destul de fain. Nu toate. Da. Și continue. Și aici se încarcă. Asta e aici așa. Și acum se încarcă. Veți apărea instrucțiunile care îs. Instrucțiunile. Astea verde pentru tine. Și astea roșii, nu, astea sunt pentru tine, da? Și dacă dai tu în astea, le primești tu. Dacă dai adversarul în astea, tot le primești tu. Asta e la oponent. Asta e nu, astea le iei tu. Și astea tot tu le iei. Cum ar veni? Nu, asta le ia, asta le ia oponentul și astea le iei tu. Și aici care le luați toți. Bombe care cad, doll ball, big ball, bunch ball, small ball și striker. Asta e un om care vinde, da, și s-o băgat. Deci e minge mică, minge elastică, minge mare și minge spartă. Și apăsați pur și simplu play și vă apare aici. Dacă vreți doar așa, se aude doar mingea, așa. Se aude muzica și doar muzica se aude. Aici e New Game astea. Menu. Continue Games care le-am făcut eu. Da. 2 players astea. Așteptați. Acum trebuie să joc. Scuzați-mă că trebuie să fac asta. Hai. A bătut Iulian 1, Iulian 2. Hai. Da, hai. Și
bară și bang, gol, 1-1. Dați aici și bang, bang. A plecat la baie ălălalt. Mai 28 de secunde. Văd cum fac și ăsta, dar m-am blocat. Ați văzut? La verde vi l-au pus la el. La roșu le iei tu. Vedeți? Galben. La galben se transformă mingea. Uite, iarăși un galben, iarăși. Așa mai departe. Oh, bracă. Bam, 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 bam. Da, mai 5, 4, 3, 2, 1. 6, 3, da. Instrucțiunile. Sporthead fotbal. Aici vă arate altele. Așa. Și play more games. Mai multe game-urile. Uitați, aici avem mai multe. Mult mai mult. Da. Și cam asta a fost și episodul de astăzi. Să dați un like, să comment și subscribe și ne revedem data viitoare. Bye bye. La revedere.